Da, vă propun un al treilea subiect care e destul de important și afectează mai degrabă, în principal bucureștenii, și anume apa caldă și căldura, pentru că sunt din ce în ce mai mulți locuitori ai Bucureștiului care sunt afectați de problema asta, care nu este nouă, dar care s-a amplificat în ultimul an. Și nici nu știu cum să abordez subiectul ăsta. Eu cred că ești prost informată, nu mai există o problemă cu apa caldă și căldura, s-a rezolvat pe 28 septembrie, am niște flyere de la USR Plus ca dovadă, da? Deci nu știu despre ce vorbești. Tu te-ai spălat săptămâna trecută cu flyerele alea, nu? Puteam să-mi fac un foc ca să mă încălzesc cu flyere de la noi, îți promitem apă caldă pe 28 septembrie. Dar ce vreau eu să spun legat de subiectul ăsta, la mine am mai multe de spus, dar sunt printre persoanele care au fost afectate de lipsa apei calde și a căldurii de curând. Și ce mi s-a părut interesant din experiența asta e că înainte eu credeam că empatizez cu oamenii care nu au apă caldă și căldură. Deci chiar credeam că empatizez, dar până nu o trăiești tu și nu vezi ce înseamnă și câtă frustrare poate să-ți dea chestia asta, că nu ai apă caldă, ceva care pare foarte elementar în lumea noastră. Până atunci n-am realizat, de fapt, cât de gravă e problema și de asta am și propus să vorbim despre subiectul ăsta. Și cumva se aplică toate teoriile alea din sociologie care spun că dacă nu ești afectat în mod direct de o anumită problemă, nu poți să vezi tot impactul acelei probleme. Nu știu cum ați trăit voi. Da, eu ce voiam să zic aici este cu căldura, nu știu dacă le-ai auzit pe Nicușor că a spus că în multe țări europene 19 grade e ok, e temperatura normală. Așa putea foarte bine să spună că în jumătate din țară, mai ales în mediul rural, oamenii nu au apă caldă și se descurcă. Adică, hai totuși să fim rezonabili și să nu exagerăm cu aceste probleme. M-am gândit și la asta, pentru că am căutat chiar statistic să văd care sunt sursele de încălzire ale românilor pe timpul iernii. Care credeți că este principala sursă? Soba pe lemne. Deci 43% conform unui studiu din 2019, 43% din români se încălzesc la soba cu lemne și o treime pe centrale, nu mai știu exact, pe gaz, probabil. Și doar un procent mult mai mic, cred că undeva sub 15% sunt pe sistemul acesta centralizat, în principal din București și marile orașe, unde au mai rămas, că n-au rămas peste tot. Păi în orașele mai mici, multă lume s-a debranșat de la sistemele centralizate. Și nu mai există în unele locuri. Vezi și ce zicea Mihai, și s-au descurcat, ea nu te mai plânge. V-ați învățat toți iarăși asistență socială, v-a învățat pe toți statul comunist cu apă caldă și căldură în apartamente. Oamenii adevărați reușesc și în absența statului comunist care făcea ceturi. Da? În această notă, Nicușor a dat o steluță la declarația lui și a spus că nu, cei care au bani pot să-și plătească grade mai multe în casă. Cei care n-au, probabil vor sta la 15-16 grade. Asta a spus, că ar trebui să fiecare cumva să-și plătească consumul atât cât pe care îl are. Împotriva ideii cumva de cum funcționau blocurile astea în care cumva aveam cu toți aceeași acces la whatever, temperatură și o plăteam oarecum egal. O să avem căldură pay-per-view, nu? Adică... Da, îți plătești un abonament la gaze și să faci o investiție într-o centrală, poți să trăiești mai bine. Să avem, oricum știu că e o chestie de asta cu preț dinamic și la gaze, dar nu mai știu exact cum funcționa. Da, de anul trecut sau chiar din 2018. A fost prima piață care s-a liberalizat înainte de cea energie electrice. Uber, care în funcție de cerere crește sau scade. Nu, e tot la fel cu oferta de la cel mai bun... Că știm, piața liberă rezolvă orice și a rezolvat-o și pe asta. Cum o să rezolve multe alte lucruri. După cum vom vedea, dar mai aveți răbdare, că v-a zis și ambasadorul SUA înainte să-și facă bagajul. În România n-am rezolvat încă comunismul. Deci mai aveți un pic răbdare, că o să se rezolve. Da, e interesant că Bucureștiul are acest sistem centralizat de termoficare care am înțeles că este printre cele mai mari din Europa, după Moscova.
Și nu este o surpriză, dacă punem așa într-un ansamblu a ce s-a întâmplat în ultimii 30 de ani în România, nu e o surpriză că acest sistem centralizat a ajuns în situația în care a ajuns. În această PSD-ul situație... e de vină, nu? O să ne spui cum e PSD-ul de vină. Nu e, asta e discursul pe care îl are Nicușor Dan, că o acuză foarte mult pe Firea. Firea are mare parte din vină, într-adevăr, dar să ne uităm puțin mai departe, care au fost prioritățile primarilor, care s-au tot perindat în ultimii ani, dacă nu chiar decenii. Pentru că prioritățile lor au fost întotdeauna altele și nu sistemul de termoficare, nu tot ce a însemnat spațiu public. A fost un discurs foarte bazat pe individualitate, pe individualism, pe fiecare pe bucățica lui, să-i se facă parcare, să se facă străpungeri, să poată să treacă cu mașina proprie prin tot București, dacă se poate, foarte repede. Cam astea au fost prioritățile primarilor și... Da, Mihai. Păi da, Tudorina, tu nu e în calcul, că uite, dacă avem mai multe mașini, de când avem mai multe mașini, temperatura în București a crescut cu 2 grade. Doamne! Deci iată, de fapt este o soluție. Dacă ne punem centrale de apartament toți, o să crească și atunci... Da, exact. Și o să fie cald și în casă și afară. Gândește-te la asta. Deci voi nu înțelegeți că de fapt asta este problema. Comunismul, cum a zis și George, dacă nu am fi avut un sistem atât de centralizat și atât de mare și am fi avut o piață liberă a micilor ceturi de cartier, da, de bloc, de apartament, de ce nu? Na? Eu dacă am o centrală mai puternică, să-i vând și vecinului căldură. Nu? Ar fi fost mult mai bine decât cum eu. Piața liberă mereu se reglează singur. Da, deci totuși să spunem că centrale de apartament poluează foarte mult, că poate sunt oameni care cred că ar fi o soluție, că am tot văzut discursul ăsta, dar de ce să mai avem un sistem de încălzire la nivelul Bucureștiului? Să-și pună fiecare, domnule, că cu banii ăștia am putea să investim în nu știu câte centrale de apartament. Aceste centrale sunt extrem de contaminante cu mediul înconjurător și afectează, by the way, chiar vecinii de deasupra. Deci nu te afectează pe tine în mod direct, pentru că tu ai o hotă care iese din apartament, dar gazele care sunt emanate se duc deasupra apartamentului tău. Deci nici măcar... Perfect, problema vecinului. Doar să nu-și pună vecinul de sub mine. Da. Atâta tot. Deci eu, da. Mai vreau să menționez că de fapt cea mai mare tragedie este că totuși sistemul ăsta de încălzire centralizată a fost un destul de inventiv. Folosit, nu s-a atins extinderea maximă, că există mai mult în orașele mai mari industrializate din România, după știința mea, nu știu exact cât de extins a fost în orașe mai mici, dar acolo clar a căzut prima dată. Și cred că dacă mențineai aceste sisteme, iată, era o șansă foarte bună pentru conversia lor cumva. Înțeleg că există niște tehnologii, nu știu aplicabilitatea pentru București, dar presupun că opțiuni poate există, să faci o conversie spre furnizarea de energie verde prin intermediul acestor centrale și cred că ar fi fost o metodă mult mai ușor de aplicat pe scară largă dacă aveai un sistem care nu a fost făcut Schweizer de ultimii 30 de ani, inclusiv de toți PSD-știi cei răi dinainte de Firea, dar care erau PSD-știi răi de la alte partide. De exemplu, domnul primar Videanu, care a închis niște ceturi care acum s-a constatat că s-ar putea să avem nevoie de ele înapoi și trebuie să mai facem din ele înapoi. Dar da, PSD-ul este singurul vinovat pentru asta. Să nu uităm. Da, în linie cu asta, Tudorina, că tu ai studiat subiectul recent, de ce nu a vrut Firea să rezolve problema în vară, când ar fi putut, în primăvară-vară? Sunt două aspecte. Pe de o parte, sunt în aceste intervenții care vizează reparațiile pentru avarii. Deci sunt clasicele cărpeli la sistem, pentru că sistemul este extrem de vechi, sunt foarte multe incidente și e nevoie de intervenții. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, e nevoie de investiții majore pentru modernizare. Și există un proiect cu finanțare europeană pe foarte, foarte mulți bani, care a fost aprobat, ce să vezi, imediat după ce a preluat mandatul Nicușor Dan. Dar ce s-a întâmplat în ultimul an este că guvernul a refuzat să mai aloce bani de la fondul de rezervă pentru aceste avarii. Firea a solicitat bani și pentru asta și pentru alte cheltuieli și pentru că era un guvern de altă culoare politică, acest guvern a refuzat să mai dea bani, ceea ce nu s-a mai întâmplat după ce Nicușor Dan a preluat
Primăria Capitalei. Adică imediat ce a intrat Nicușor în funcție, Orban a avut faimoasa scăpare, dacă știți, din înregistrarea Recorder, în care a spus acum poți să-ți transfer cu încredere banii de la guvern. Și lucrul ăsta chiar s-a întâmplat. Adică chiar a recunoscut că el, în mod intenționat, a refuzat să-i dea bani Gabrielei Firea, pentru că, spunea el, ce primise înainte de la guvernul Dăncilă i-a făcut praf și că n-ar fi făcut intervenții de care era nevoie. Nici n-avea cum să facă, dacă mă întreb pe mine, nici n-avea cum să facă Firea cine știe ce intervenții, pentru că vorbim de avarii, de cârpeli. Când o să se investească banii aceia din proiectul european, care sunt undeva la 1000 și ceva, 1,6 miliarde de lei, deci sute de milioane de euro, atunci cu adevărat sistemul o să se vadă, o să fie mult mai bine funcțional. Dar vorbim de un termen mult mai lung. Ca metroul din drumul taberei, în 3 ani. Ei estimează undeva, dacă am citit eu bine, la 5-6 ani. Deci vă dați seama, peste 10 ani o să putem să spunem că avem acest sistem modernizat. Dar mai e un alt aspect, adică lăsând deoparte toată povestea asta, să zicem că lucrurile merg bine, că se vor investi acești bani, nu știu cât de dispuși sunt unii utilizatori să mai continue în sistemul ăsta și cât de ușor mai este în București, asta chiar nu știu, să te mai debranșezi și să-ți pui propria centrală. Asta dacă știe cineva să spună, pentru că nu știu, dar eu pot să înțeleg de ce o persoană nu vrea să mai continue să depindă de sistemul centralizat, pentru că dacă nu mai vrei să aștepți apa caldă și căldura și chiar vrei să ai aceste minime servicii. Întrebarea acum este, am să fac puțin pe avocatul dreptei și am să vă întreb de ce totuși un oraș ca Bucureștiul nu poate să-și managereze singur aceste probleme, de ce nu are un buget propriu pentru aceste cârpeli și de ce trebuie să apeleze la bugetul național, da? Bugetul național unde vin bani de peste tot în țară, adică plătește tot românul ca să fie asistat bucureșteanul să aibă căldură în oraș. Pentru că există asistați social buni, care este bine să-i alimenteze de la bugetul de stat și există asistați social răi de care ne aduce mereu aminte presa mainstream și doamna ministră. Uite, o explicație. Dar da, asta e genul de chestie care mereu, mai ales într-o perioadă recentă din viața mea, când am fost cumva mai pasionat de problemele Bucureștiului, mereu o chestie care Mihai nu mai râde că știi despre ce perioadă e vorba. Așa, care mi s-a părut această chestie, adică inclusiv oameni din orașe care au avut acest sistem centralizat și care a fost lăsat efectiv să crape și oamenii să suporte costurile de a trece, adică eu vin de la originea mea de acum niște mulți ani dintr-un astfel de oraș, să suporte costurile acestei tranziții, adică fiecare a trebuit să-și găsească surse de încălzire cum s-a putut, în general centrale. Dar totuși oamenii ăia trebuie să plătească în continuare pentru încălzirea din București. Răspunsul cred că nu există unul și simplu, cred că ține odată și de conflictele politice de-a lungul timpului, pentru că ai avut aceste orașe care de foarte multe ori au avut primari sau administrație locală indezirabilă sub anumite guverne, și care probabil n-au primit ajutoare și atunci sistemul a fost lăsat să intre în colaps. Strict pentru București, din nou, tatăl meu o să vină și o să spună management prost, dar nu știu cât de prost poți să managerești bugetul unui oraș care are PIB-ul cât unele țări mai mici din lumea asta. Și mai mare decât unele capitale importante din Europa. Da. Da, asta este într-adevăr ține de modul în care adică faptul că are PIB-ul atât de mare, asta nu înseamnă că se transmite și în bugetul local. Exact. Cum sunt colectate taxele. E problema de fiscalitate, unde ai fiscalitate... Nu e trickle-down, nu e adevărat? Ai fiscalitate inexistentă la nivel local, da? Adică nu taxăm nimic că să nu supărăm să plece corporațiile în Sofia sau mai știu eu unde. Și atunci nu-ți rămâne decât să fii dependent de ce se colectează la bugetul național, unde în general se taxează consumul și munca ieftină.
Astea sunt cele două și atunci de la bugetul național iei și dai înapoi în unde e cazul. Și iată, foarte important, sigur pentru căldura bucureștenilor s-au dat banii când a venit dreapta la putere, dar dreapta nu a vrut să dea bani nici măcar dreptei pentru vaccinare. Revenind puțin la subiectul anterior, a fost scandalul dintre Vlad Voiculescu și Emil Boc, pe care până la urmă l-a câștigat Emil Boc și din mărinimia sa Vlad Voiculescu a dat bani pentru Cluj, dar acolo s-a aplicat principiul care nu se aplică în cazul Bucureștiului pentru căldură. Da? Deci acolo a fost la modul fiecare autoritate să se descurce și să-și plătească oamenii. Din ce bani, Dumnezeu cu mila. E super problematică. Ai un sistem care încearcă să fie descentralizat și cumva aruncă multe dintre cheltuielile bunăstării din oraș către județ sau municipiu, dar de fapt banii cei mai mulți se colectează tot central, adică tot prin alocare de la bugetul de stat pot să funcționeze. Da, eu cred că conflictul cu Boc n-a fost în interiorul dreptei, cât a fost mai degrabă între administrația centrală și administrațiile locale. Și ăsta e un conflict mult mai vechi, care s-a întâmplat și în PSD, atunci când PSD a decis să reducă impozitul pe venit, dacă nu mă înșel, de la 16 la 10%, pentru că o parte din ce se colectează prin acest venit se duce la administrațiile locale și au stărit primarii PSD la vremea respectivă, inclusiv Firea, da, au sărit la gâtul lui Dragnea că ce se întâmplă, noi o să avem niște bugete foarte micșorate din cauza asta și atunci au picat în capcană, dacă mă întreb pe mine, pentru că Dragnea le-a promis că se vor dirija bani de la guvern prin Ministerul Dezvoltării, prin fel de fonduri ca să acopere găurile astea. Nu, ăsta nu e un mecanism bun, îmi pare rău, că depinzi de cei care sunt la guvernare, uite, s-a schimbat guvernarea și acum ce faci? Stai la mila lor. Deci Plus că eu cred că Vlad Voiculescu efectiv a avut o satisfacție foarte mare să nu-i răspundă la telefon lui Boc, cum nu-i răspundea lui Nicușor Dan. Și cred că pur și simplu s-a uitat așa la telefon și era foarte satisfăcut că în sfârșit are și el ocazia să răzbune pe cineva, că Nicușor Dan îl băga mereu un voicemail când îl suna când erau la primărie.